Alo? Alo, Alex! Alex, de ce ai spart geamul lui vecina? Care? De ce ai spart geamul lui vecina Maria? N-am vrut. Trebuie să plătești ceva? Da! De ce ai spart geamul lui Maria? N-am vrut, scuze. Cu ce l-ai spart? Cu o piatră? Și de ce ai dat cu piatra în geam? Vezi că te dau la poliție. Scuze? Poftim? Scuze. Păi nu, că te dau la poliție. Păi cine sunteți? Eu? Marcel. Marcel Popescu? Marcel Popescu, mamă. Bă, da, tu te uiți pe live, vezi că ți-am dat bani să mori. Vezi că ți-am dat bani deja, gata, ți-am dat bani, s-a terminat. Nu te mai zic niciodată pe live-uri. Bă, te rog nu. Gata, ți-am dat bani, pa. Bă, te rog nu. Păi ăla a fost Antonio Picam.